O mulțime de oameni au luat parte la ceremonia militară și religioasă organizată de Ziua Unirii Principatelor Române în fața monumentului domnitorului Alexandru Ioan Cuza din Alexandria. La eveniment au participat reprezentanții instituțiilor publice județene și locale, parlamentari, reprezentanții filialelor partidelor politice, consilieri județeni și locali, cadre militare, dar și simpli cetățeni. Reprezentanții Episcopiei Alexandriei și Telormanului au oficiat serviciul religios, iar în alocuțiunile reprezentanților instituțiilor publice s-a pus accent pe unitate și semnificație istorică a zilei de 24 ianuarie. Onorată asistență, stimați invitați, dragi telormăneni, în continuare voi da citire mesajului premierului Marcel Ciolacu de Ziua Unirii Principatelor. Dragi români, în urmă cu 165 de ani, pe 24 ianuarie, românii și-au unit eforturile și-au pus piatra de temelie a României de astăzi, ca stat național, unitar și democratic. Și atunci mulți s-au opus, și din afara țării, dar și din interior. Pentru interesele lor ar fi fost mai bine ca românii să nu fie uniți. 24 ianuarie 1859 a fost doar începutul unui drum lung. Viziunea liderilor de atunci nu s-a rezumat doar la unire. A urmat un val de reforme care au schimbat complet societatea românească și au avut ca principal scop reducerea inechităților sociale și îmbunătățirea condițiilor de trai. Românii au demonstrat întregii lumi că, uniți, își pot croi singur soarta. Astăzi, la 165 de ani de atunci, România a intrat într-o nouă etapă a modernizării sale. O etapă care îi va permite să se dezvolte și mai mult, să crească la adevăratul său potențial. În primul rând, unirea pe care Marele Cuza a dorit-o și a simțit-o devine realitate prin autostrada Moldovei. Unirea economică efectivă a Moldovei cu restul țării va conduce, în sfârșit, la dezvoltarea rapidă a întregii zone, prin creșterea investițiilor și crearea de noi locuri de muncă mai bine plătite. Apoi, reformele irreversibile pe care acest guvern le-a început în anul trecut permit României accesarea tuturor fondurilor prin PNRR. Ne permit astfel trecerea la o nouă etapă de dezvoltare economică și socială. Există încă multe inegalități sociale care trebuie corectate. Prioritatea momentului a fost și este rezolvarea cerințelor îndreptățite ale agricultorilor și transportatorilor. Iar rolul guvernului este acela de a dialoga cu toate categoriile sociale care reclamă neajunsuri și inechități. Prin dialog vom găsi întotdeauna soluțiile necesare pentru rezolvarea lucrurilor care nu merg bine și trebuie corectate. Desigur, știm cu toții că mai sunt probleme de rezolvat. În același timp, suntem conștienți de faptul că măsurile luate de guvern pentru protejarea nivelului de trai al populației trebuie continuate. Și acest guvern le va continua. Dragi români, anul 2024 este un an extrem de dificil, în care cetățenii vor alege reprezentanții la toate nivelurile. Cu toate acestea, responsabilitatea guvernului este de a nu pune în pericol dezvoltarea țării, pentru că interesul tuturor românilor este ca România să crească și să se dezvolte. Doar uniți putem construi o Românie echitabilă și tot uniți vom depăși cu bine provocările acestui an. Așa să ne ajute Dumnezeu. Dragi telormăneni, la fel ca în perioada care a urmat Unirii Principatelor Române, avem astăzi datoria, dar și instrumentele și resursele necesare pentru a moderniza România. Trebuie să avem și voința să asigurăm triumful acestui parcurs. Avem nevoie ca națiunea noastră să fie unită, să fie respectată și să prospere. Prețuind lucrurile care ne unesc, ne va fi mai ușor să luptăm cu cele care ne dezbină. Așa să ne ajute Dumnezeu să rămânem uniți și România să prospere. Astăzi, într-o zi plină de semnificație pentru toți românii, ne adunăm cu inima plină de mândrie și recunoștință pentru aniversarea Mica Unire de la 24 ianuarie 1859 și pentru a celebra rolul esențial al domnitorului Alexandru Ioan Cuza în construirea istoriei naționale.
Această zi nu este doar o simplă aniversare a unui eveniment istoric, ci o oportunitate de a reflecta asupra valorilor care le definesc ca națiune și asupra drumului pe care l-am parcurs împreună. Iubirea pentru țară este ceea ce ne adună astăzi și mereu. Fiecare pas pe care l-au făcut înaintașii noștri, inclusiv mica unire, a fost ghidat de această iubire arzătoare pentru pământul nostru, pentru limba noastră și pentru identitatea noastră comună. Astfel, azi, când ne amintim de momentul în care Principatele Unite ale Moldovei și Țării Românești s-au unit sub conducerea lui Alexandru Ioan Cuza, să înălțăm gândurile către acești eroi care au luptat pentru visul unei românii puternice și unite. Neamul nostru a fost mereu forjat în focul istoriei, iar fiecare generație a contribuit la construirea acestei punți vii între trecut și viitor. Cuza a înțeles această responsabilitate și a pus bazele unui proces de modernizare profundă, care să aducă țara noastră în rândul națiunilor civilizate ale lumii. A promovat educația, a modernizat armata și a impulsionat economia, știind că doar prin aceste mijloace vom reuși să ridicăm România la nivelul la care este venit să fie. Cuza a dat naștere unor reforme legislative care au pus bazele statului modern român. El a pus accent pe egalitatea în fața legii, consolidând astfel principiile fundamentale care au stat la baza democrației. Astăzi continuăm să apreciem aceste valori și să le cultivăm pentru a ne asigura că România rămâne un stat în care drepturile și libertățile cetățenilor sunt respectate. La monumentul domnitorului Alexandru Ioan Cuza au fost depuse coroane și gerbe de flori, iar festivitățile au continuat cu un scurt program artistic. Se depune o coroană de flori din partea filialelor asociațiilor veteranilor de război și asociațiilor naționale ale cadrelor militare în rezervă și retragere ale județului Telorman. Coroană de flori din partea Partidului Național Liberal. Se pregătește Partidul Social Democrat. Participanții la ceremonie s-au prins într-o mare horă a unirii, simbol al unității naționale și spiritului românesc.